se pare acest loc, această zonă? Superbă, superbă, zona este minunată. Foarte. Am venit aici pentru că Am mai urcat, e prima dată când urcăm aici. Foarte frumos. ne-ați descrie așa. Mai mult decât superb, ce pot să spun? O zonă minunată, foarte, foarte. Înainte să duc în alte țări, ar trebui să viziteze țara noastră. Ai fost până acum în Bucegi? E prima dată. În zona asta nu, în Bucegi am mai fost, dar în zona asta nu am mai fost. Nu știu, Lacuri de 7 izvoare. nu. Așa, până auzite, poate am auzit și nu mi-am dat seama despre ce e vorba, dar am descoperit acum. Cu ajutorul băieților care se ocupă pe aici cu excursiile și cu toate cele. Nu știu, e ceva frumos care merită încercat. Am văzut că ați făcut foarte multe fotografii. Am ce să arăt la lume și, nu știu, să-i conving să vină, nu? Că până la urmă avem o țară destul de frumoasă. Ceva senzațional, minunat. Un loc mirific. Toată lumea, dacă ar putea să vină măcar, nu știu, 10 minute, să aibă ocazia să treacă pe aici, și ceva minunat, deosebit. Da, ceva, nu știu, nici n-am văzut așa culoare frumoasă și atât de limpede, Doamne, deci ceva minunat, minunat. Și explicații. Noi suntem la în jur de 1200 de metri de altitudine și vedeți dumneavoastră acolo țeava aia pe limba noastră populară, este canalul de fugă. Țeava aia vine de la 1000, de la cabana Bolbocine, practic. 1386 de metri, ceva de genul e cartografiat. Lacul superior este acolo. Ea face legătura de la lacul ăla până aici, aici aveți prima hidrocentrală făcută. Lacul și barajul ăsta au fost făcute în 1929. Prima hidrocentrală în țară, deci sau a doua ceva de Cum o cheamă pe asta? Scropoasa. Scropoasa. Scropoasa, da. Cabana este situată la 1200 de metri aici și practic apa vine din Bolboș, din lacul superior unde urmează să ajungem după ce ocolim din nou muntele. Canalul de fugă făcut pe un pământ, pe vremea Ceaușescu. Deci aia vine până cădere, învârte turbinele, învârte turbinele de acolo și mai sunt alte 3 turbine în zona asta. Dobrești și la Valeu. Care sunt cele mai spectaculoase locuri din Bucegi? Practic am văzut foarte mulți turiști care abia acum le descoperă. Sunt foarte multe obiective turistice pe care noi cu excursiile montane le putem accesa. Unul dintre ele, ca și spectaculozitate să zicem, poate să reprezinte și zona unde ne aflăm, lacul Scropoasa. Mai ales că toată zona pe vremea Ceaușescu, așa cum se știe, a fost închisă circulației publice și accesului omului de rând. Apa asta miraculoasă, situată puțin mai sus, 800 de metri în dreapta noastră acolo, de la 7 izvoare. Asta ar fi una dintre zone. O altă zonă unde nu putem să ajungem acum ar fi vârful Zona Gamare sau podul cu flori. Fostă carieră de piatră, de unde s-a luat piatra, s-a făcut exploatarea acolo pe vremea Ceaușescu și s-a format barajul. Acolo e cel mai frumos punct de belvedere din munții ăștia, 360 de grade vezi tot. Undeva în spatele nostru sus acolo se vede până spre Fieni, se vede cariera de piatră de la Lespezi, toată Valea Alumiței, cheile Tătarului, vedem către Babe, Omul, Valea Doamnele, Valea Obârșie, absolut tot. Încerc să-mi promovez zona, încerc să promovez ce îmi place să fac și marea parte dintre ei răspund cu drag la tot ce urmează să le arătăm. Acest loc este minunat. Este ceva de vis.
Chiar nu am văzut, am umblat în toată România, dar așa ceva n-am văzut. Un loc foarte frumos. Recomand tuturor care au posibilitatea să vină, să vadă ce minuni are țara. Chiar e o minune aici. Cel mai mult de când ați venit? Muntele, liniștea, peisajul, apa care are o culoare turcoaz, cred că este foarte frumos, ceva de vis. E perfect, e perfect, e perfect. Adică aproape sălbatic, aproape. În vară nu prea mai e așa. În vară deja zici că ești în centrul orașului. Acum e super. Dacă vrei să te relaxezi cu adevărat, acum e momentul.